A soul tie is a strong emotional connection to someone else. Legătura sufletească este o legătură emoțională puternică cu altcineva. And there are godly soul ties. Sunt legături sufletești dumnezeiești And ungodly soul ties. și legături sufletești nedumnezeiești. So I will speak like about a godly soul tie. O să încep cu legăturile sufletești dumnezeiești. It's between a parent and a child. Sunt între părinte și copil. There's a strong connection. Există o legătură puternică, Strong influence. o influență puternică. And for this soul tie are certain godly laws. Și pentru această legătură sufletească sunt anumite legi dumnezeiești. Regarding the soul tie between a parent and a child, these laws change during aging. Și aceste legi cu privire la relația dintre părinte și copil se modifică de-a lungul timpului. So like first comes the soul tie that consists of dependence of the child from the mother. În prima perioadă a vieții copilului, copilul este dependent de mamă. Then comes a time when that soul tie is like a child has to obey the mother. Și apoi vine o vreme în care copilul trebuie să se supună mamei. Then comes a situation in which the mother wants it to develop their own will. Apoi este o vreme când mama vrea ca, copilul să dezvolte propria lui voință. And then comes the time of making your own decisions. Și urmează ca acest copil să ia propria lui decizii, inițiativă. But always you will have a soul tie with your own mother. Dar totdeauna să ai o legătură sufletească cu propria ta mamă. Because you're connected. Deoarece sunteți conectați. Because it's child and parent. Părinte și copil. Now a soul tie can become ungodly. O legătură sufletească poate să devină nedumnezească When the laws that God has given are perverted. când legile date de Dumnezeu sunt pervertite. Well, you also can develop a soul tie with your employer. Sau se poate dezvolta o legătură sufletească cu angajatorul. I'm now talking about a small enterprise. Vorbesc despre o firmă mică. So you know your boss. Îți cunoști șeful. And you're very often in the same room. Sunteți deseori în aceeași cameră. So what is normal about this soul tie is you're polite to your boss. E normal ca în această legătură sufletească să fii politicos cu șeful. You do what you're expected to do. Faci ceea ce este așteptat să faci. And he pays you. Iar el te plătește. So that are the laws of this relationship. Acestea sunt legile respectivei relații. He can ask you to do something extra. El poate să-și ceară ceva în plus față de ce este scris. And that's still okay. Și încă rezonabil. But the moment he starts influencing your private life, Dar în momentul în care încearcă să influențeze viața ta privată and telling you that you must work every evening extra, și spune că trebuie să lucrezi în fiecare seară ore suplimentare so you're not seeing your children. și astfel nu-ți mai vezi copiii, So now he is trespassing the laws of this tie. el trece peste legile acestei legături. And he is using his power to force you to work more for him than is good. El își folosește puterea să te forțeze să lucrezi mai mult decât cât este bine pentru tine. And now it's becoming ungodly. Acum devine nedumnezească. Because you're afraid of losing your job. Deoarece ți este frică să-ți pierzi locul de muncă, And so you'll do whatever he says, așa că faci orice spune. even if it damages your children. Chiar dacă asta e înspre dauna relației cu copiii. I very often take the example of a mother and her daughter. Și iau deseori exemplul unei mame și a fiicei ei. And you have all seen those mothers and daughters that look the same. Cu toții ați văzut acele mame și fiice care arată foarte asemănător. And they even dress the same Se îmbracă la clothes fel or similar clothes sau haine similare and go to the same hairdresser. și merg la aceeași frizer. You have ever seen that? Ați văzut astfel de cazuri? And those are very close. Aceste mame și fiice sunt foarte apropiate. And now, it's okay to be close with your daughter and be friends also. E bine să fii apropiată de fiica ta și să fii și prietenă. And so you have this soul tie between mother and daughter. Și este această legătură sufletească între mamă și fiică. I said during aging, the laws of the soul tie change. V-am spus că de-a lungul vremii,
legile legăturilor sufletești se schimbă. And the mother can stay a friend of her daughter. Și în timp mama poate să devină o prietenă pentru fiica ei, But she has to allow her more freedom. dar trebuie să-i permită mai multă libertate. So now one day this daughter comes home and says, I have a boyfriend. Apoi vine într-o zi fiica acasă spunând, am un prieten. It's Harry. Îl cheamă Henry. And Harry comes to visit his mother-in-law. Și Henry vine să-și viziteze soacra. Now, this mother is very jealous. Mama devine foarte geloasă. Because he is afraid Harry will steal her daughter. Dar ce este frică? Că acest Harry ar putea să-i fure fiica. So Harry comes. Vine Harry. And she starts humiliating Harry. Și soacra începe să-l milească pe Harry. And she tells her daughter, well, Harry doesn't have good manners. Și spune că Harry nu are bune manieră. And I think his level of education is below what you deserve. Și consider că nivelul educației lui este sub nivelul pe care merită. And then the ideas he has. Și apoi ideile pe care le are So old-fashioned. sunt foarte demodate. And so a mother is able to alleviate Harry and her daughter. Mama poate să pună o distanță între fiică și acest Harry. She has won. Ea a câștigat. But now comes Peter. Acum urmează Petru. And Peter has high education. Petru are o calificare educațională înaltă. He's a university man. Este un om universitar. And he has good parents. Are Good părinți. manners. Are maniere bune. And rich parents. Părinți bogați. So the mother doesn't have much stuff to complain. Și mama nu are multe lucruri de care să se poată lega. But her attitude is still the same. Dar atitudinea ei rămâne aceeași. And so, in fact, she wants to keep her daughter. De fapt, ea își dorește să o păstreze pe fiica ei pentru sine. So, but okay, they decide to get married. Dar cei doi decid să se căsătorească. And the mother goes with the daughter to the shop where they sell the wedding dresses. Și mama merge împreună cu fiica la un magazin de rochi de mireasă. And so they find a beautiful one. Găsesc o rochie de mireasă frumoasă. And now comes. Și acum ascultați și urmează. And the mother says, next door is a shop of furniture. Mama spune, în vecin este un magazin de mobilier. And I've seen this beautiful twin bed there. Și am văzut acest pat minunat acolo. Let's go and look for it. Hai să mergem să-l vedem. So she walks with her daughter into that shop. Ea merge cu fiica în acel magazin And buys their bed. și cumpără acel pat And buys some more furniture. și mai cumpără și o altă mobilieră. What's wrong here? Unde e problema? The daughter should have found the stuff with the husband. Fiica ar trebui să cumpere aceste lucruri împreună cu soțul. The wedding dress is the last thing the mother should have done. Rochia de mireasă e ultimul lucru pe care o mamă poate să-i That's where it achiziționeze. stops. Aici lucrurile se opresc. So, but okay, Peter accepts. Dar Petru acceptă. And so they live in that house in mother's bed. În această casă, în patul mamei. And what always happens, there will be someday there will be a little fight. Și lucrul care se întâmplă, la un moment dat o să aibă o mică ceartă. So this daughter phones her mother. Fiica își sună mama. Do you know what Peter did? Știi ce a făcut Petru? And what he said. Și ce a spus? And what should a good mother do now? Ce ar trebui să facă o mamă bună în acest punct? I told you. That's the problem. Wrong answer. So, no, a good mother should say, don't phone me. O mamă bună ar trebui să spună, nu mă suna pe mine, You solve that with Harry. ci rezolvă asta cu Peter. Vorbește cu Petru. I was just thinking, is he polygamous? Good. So, of course, one day again they will have a fight. Și da, cearta se repetă și într-o altă zi. And the daughter will phone her mother. Și fiica o sună din nou cu mama. And said, do you know what Peter said to me? Și spune, știi ce mi-a spus Petru? He
said, "You're just like your mother." A spus că ești ca și mama ta. And he said some more things. Și a mai spus și alte lucruri. And then the mother will react. Și apoi mama va reacționa. I said so. Ți-am spus de la început. You deserve a better man. Meriți un bărbat mai bun. You know, I always thought Eu știam de la început that there was something wrong with că him. e ceva greșit la el. You just come back to mommy. So So now you see what a soul guy can do vedeți ce poate face o legătură sufletească when it becomes ungodly. când devine nedumnezească. There is a link that is not in balance. E o legătură care nu este echilibrată, It's far too strong. e mult prea puternică, And this daughter is not really connected to her husband, she's more connected to her mother. iar această fiică nu este cu adevărat conectată la soție, este conectată mai mult la mamă. Okay, and this can really become a kind of bondage. Lucru care poate deveni un fel de închisoare. Now, I don't want to talk too much about that kind of soulties, Nu vreau să vorbesc prea mult despre aceste legături, although they can be very strong and very dangerous. deși pot fi foarte puternice și foarte periculoase.